Și spune-ne, Amalia, cum o percepi pe Roxana după ce ai certat-o, ai identificat-o, i-ai cerut acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea. Am găsit-o, stă la o terasă la înălțime și privește. Terasa asta e undeva pe o stâncă sus și de desubt privește marea, care când e învolburată, când e lină, când e cristalină, când e puțin mai înspumată. Ce E o frumos! terasă destul de elegantă, are foarte multe brișbrițuri din astea albe, nu știu cum se numesc, chestiile astea ornamentale. Balize! Nu Nu, că balize? ea e la înălțime, nu. Unde e terasa asta la înălțime, cum îi zice la asta de o punem noi la terase? Balustradă. Ah, lângă ea, balustrada. Da, Pergolă. Balustrada, La noi se da, zice balustradă, da, da, da. este din lemne sculptate așa pe rotund, dar e alb ăsta, imaculat. Și stă la terasa asta și are în față cum ar veni un frape, dar e tot din frișcă albă. Și stă și privește și spun, dar de ce, am ajuns lângă ea și am zis, dar de ce ești gânditoare? Și a spus, zice, nu știu ce vreau, nu știu ce-mi doresc, aștept să-mi pice, nu-mi pică nimic, e ca și când am stagnat. Și zic, dar de ce ți se pare că ai stagnat? Pentru că e o priveliște uimitoare. Și a spus că stă de ceva timp aici, așteptând să se hotărască ce anume își dorește ca să poată să lanseze anumite alegeri, să lanseze anumite proiecte, să lanseze intratul pe anumite linii de potențial, dar încă nu știe, adică mi-arată ceva de genul ca și când ar fi la o răscruce cu foarte multe linii de potențial, e conștientă de ele, dar nu știe exact pe care vrea să intre. E indecisă, e confuză, e plictisită, e săturată. Păi ia vezi, nu este perioada aia în care trebuie să stea liniștită, să nu se gândească la nimic, ca să poată să contureze o linie, să aibă o inspirație anume? Spune, Roxana, dacă ai ceva de spus. Terasa asta de care vorbiți seamănă foarte mult cu terasa de la hotelul de unde lucrez, cu una din ele, că hotelul e pe o stâncă. Și totul e alb. Așa. Are nevoie de o perioadă în care să stea liniștită, să nu facă nicio alegere, nimic, dar ea nu are răbdare, că știm că așa se întâmplă. Ce? E prea plictisită ca să răspundă la chestiile astea. Pur și simplu știe că vrea, dar nu știe exact ce. Iar spiritul ei e ceva de genul, stă în spatele ei, cum ar veni în picioare, cu mâinile, cum ar veni peste balustrada asta și privește și e ca și când și el se bucură de liniște, dar nu-l percepe așezat. Adică e ca și când o mai lasă puțin să se odihnească. Ca după aceea să o ia de braț și să pornească. Bine că e spiritul acolo, o așteaptă să se hotărască, să schimbe starea, ca să ia o decizie. Deocamdată am văzut despre ce e vorba, în ce situație se află, în ce stare. Pare plictisitor în momentul ăsta, transmite spiritul ei și o înțelege perfect. Are nevoie de odihnă. Păi da. Dar mentalul din fizic, parcă vrea ceva. Parcă monotonia asta o plictisește, parcă ar face ceva, dar totuși în fizic spiritul ei transmite că are nevoie de odihnă, pur și simplu să nu se gândească la nimic. Oricum, partea subliminală are momente când zboară prin multe locuri, îmi spune. Cam așa se întâmplă la un moment dat. Când ajungi la un nivel, nu prea știi încotro să o iei. Bine, păi hai să vedem deocamdată dacă s-a lipit ceva de ea, dacă s-a conectat cu cineva, dacă a încheiat vreun contract și după aia mergem pe subiecte, pe punctele ei și apoi continuăm cu ale noastre.
Roxana, dai comandă să vină acum cât număr eu până la 3, dacă a apărut ceva, vreun contract, vreo conexiune cu vreo entitate, vreun parazit astral, orice din trecut, din prezent, din viitor, dacă a venit ceva care te împiedică, te încurcă sau te blochează. 1, 2, 3. Absolut tot ce mai este de venit să vină cu orice tip de contract, înțelegere, puncte sub puncte, copii, holograme, amprente de orice fel. Să vină acum în fața voastră. Să vedem dacă a venit ceva. Ce vede? Ce vede? Roxana, ce vezi? Eu momentan nu văd nimic, dar în momentul când ați spus de contracte, mi-a apărut așa ca un fel de mumie cu mâinile pe piept, dar au fost o fracțiune de secundă. N-am dibuit-o foarte clar. Da, este o umbră plasmatică inversată, tocmai de aceea asta este foarte greu de văzut. Își ia diferite forme și tocmai că nu are contract cu ea, dar îi induce stările astea de melancolie, de zăcere, de oboseală, de plictiseală. Câteodată se și lipește de ea, percep, și e foarte atrasă de partea ei stângă, în special picior, șold și încheieturi. Se prinde foarte, se lipește de încheieturi, dar nu stă mult, după aceea pleacă, iar se întoarce. E ca și când se încălzește, spune spiritul meu. Este modul ei de a se încălzi, este modul ei de a se hrăni, este modul ei de a interacționa cu anumite lumini. Modul cui? Modul Roxanei sau modul umbrei? Respective. Aha. Dar de ce a venit la ea? De când până când era o formă veche? A venit acum? Pe ce frecvență? Nu poate să spună de exact. Când este? Nu știe? Nu poate să spună exact pentru că nu este stabilă. Dar o vizitează în mod constant. Inclusiv îi induce vise. Iar în vise, da, și anumite forme. Câtă energie a sufletului are acum Roxana? 99. Deci nu este o... Este o entitate parazitară de moment. Bun, deci nu este un aspect de al ei lăsat în urmă unde și-a lăsat energia, cu totul altceva. E o entitate parazitară venită pe ce frecvență? Hai să vedem. De cele mai multe ori pe stare de confuzie și de oboseală, pe stare de plictiseală. Mi-arată starea de senzația de zăcut. De moleșeală, de indiferență. Corect. Are nevoie de o pauză, dar în pauza asta ea vrea să stea liberă și cu corpul ei, nu cu alte entități. Hai să o eliminăm sau îi scoatem starea? Nu, întâi o eliminăm și apoi scoatem stările astea, creațiile astea ale ei din ultima vreme emoțională. În primul rând îi șterge amprentele entității respective care le are pe partea ei stângă, cu cap cu tot, ca entitatea respectivă să nu mai fie atrasă de amprente. În momentul în care percep că spiritul ei începe să-i șteargă amprentele respective, entitatea respectivă o văd că parcă se învolburează puțin, e ca și când parcă devine confuză, nu înțelege. Și spiritul meu îmi explică că în momentul în care se ștergă amprentele entității respective după ea, e ca și când entitatea respectivă nu o mai vede, nu o mai percepe. Nu mai știe, că inițial am zis ok, cum o îndepărtăm pe asta decât să-i punem vreun câmp de protecție Roxanei pentru entitatea respectivă și a spus că nu, câmpul respectiv de protecție nu putem să îl punem pe termen nedeterminat. Cel mai ok, spiritul ei imediat, ți-am zis, a reacționat, i-a șters toate amprentele și percep că cu cât se apropie mai jos cu ștersul amprentelor, cu atât entitatea respectivă se îndepărtează. Și ștergem și creațiile din interior pe
pe stările pe care le-ai descris mai devreme și o să dispară pentru totdeauna, da? Acum le scoate inclusiv din ficat, percep că le scoate, dar tot așa au legătură cu partea stângă. Toate emoțiile astea sunt localizate pe partea stângă. Ureche, partea stângă, dinți, partea stângă, mandibulă, partea stângă, ceafă, partea stângă, încheietura umărului, cotul, astea cum le zice, era să zic acordeon, așa ceva. Intestine? Nu, coastele, bravo, Roxana. Deci tot ce ține cu coloană vertebrală, jumătate așa, care ține de partea stângă, tot. Tu simți, Roxana, când se lucrează? Da, și când a spus de încheieturi Amalia, mi-am amintit că săptămâna trecută am căzut grămadă în față la profi și m-a durut încheietura de la mâna stângă, de mi-a fost frică că e ruptă. Dar nu era cazul. A fost doar o căzătură pe loc drept. Mai ușoară. Deci provocări ai avut ceva din partea acestei entități, iată. Bun, s-a șters tot? De fiecare dată când încă mai șterge puțin, de fiecare dată când entitatea respectivă era prinsă de ea, ea avea senzația de greu, avea senzația de apăsare, avea senzația de, hai să zic, puțin mai rece, nu neapărat rece, gheață, avea o senzație ciudată și simțea partea stângă mai grea, mai presiune, mai amorțită. Bun. Se scoată tot ce a creat din cauza ei și tot ce a determinat, la toate stările, la toate emoțiile, toate creațiile care i-au adus aceste stări, să scoată pentru totdeauna. Inclusiv de obrazul ei percep că a fost prinsă entitatea asta. Orice urmă, orice amprentă, orice informație lăsată acolo, o curăță acum, în totalitate, din toate celulele ei, din toate câmpurile ei, din mentalul ei, din emisferele ei cerebrale, acum pentru totdeauna, și le destructurează, le transformă în iubire, în liniște, în armonie, în inspirație, ca să-și poată alege experiențele benefice ei. Gata. Bun. Hai să mergem pe puncte deocamdată. Iată, pe primul punct l-am elucidat, nu-și găsea locul. Când 6 luni în România, 6 luni dincolo, în cealaltă țară. Gleznele, umărul, dureri le-am eliberat. Visul. Un vis ciudat, că tatuajul. Păi cred că tot de asta. Se-și făcea un tatuaj. Nu a fost o influență demonică combinată cu cea sucubică. Urâte astea. Urâte, dar câteodată de neevitat, spune spiritul ei. Totuși a avut tăria de a refuza. A conștientizat intenția lor dimineața când s-a trezit și a refuzat, da? A fost atenționată de către spirit să-și reamintească, pentru că ei au vrut să folosească hipnoza, iar spiritul ei s-a opus. A lăsat-o special, s-a opus special ca ea să fie hipnotizată, să nu-și amintească. Vai, dragi de ele. Mulțumim spiritului ei. Așa. Mulțumim. Are destulă experiență acumulată, spune spiritul ei, ca el să mai permită experiențe atât de dure pentru ea. Și merită un moment de bine și un moment de relax, spune spiritul ei. Mai adaugă și asta nu înseamnă că mă voi opune de la viitoare experiențe de astfel de genul. Dacă va fi cazul, ceva de genul că în funcție de momentul respectiv va decide dacă ea va avea nevoie de experiența respectivă sau nu. Dar momentan a zis că nu este cazul. Super.
Ce frumos! Conform legilor Universului reacționează memoriei individuale, situației, o invite foarte. Deci de asta trebuie să avem încredere în spiritul nostru, care știe tot despre noi, vede tot, poate tot, intervine atunci când este necesar. Aici îți mai completează și îți mai adaugă puțin la ceea ce spui tu. Și a spus exact așa, nu încredere totală în mine. Ea are, nu prea îi place să spună noroc, dar ea are noroc că a început să-și dezvolte încrederea în ea. A început să se comporte ca o persoană matură. Având încredere în ea, faptul că și-a activat încrederea în ea, îmi traduce spiritul meu, asta îl face pe el să vorbească cu ea și să se comporte cu ea la alt nivel. Despre asta e vorba. Asta e foarte important. Despre asta e vorba. Bine, bine punctat, felicitări. Am lucrat pe încrederea în mine în ultima vreme destul de mult, pentru că știu că la capitolul respectiv aveam multe lacune. Știe și te felicită și mai sunt, de da. aceea. Super, super. Așa, dar iată se mai simte vinovată față de fratele ei, că nu a fost alături când avea nevoie, că nu l-a ajutat destul, deși se înțeleg foarte bine, ea mai are un sentiment de vinovăție. Hai să vedem unde este. Sunt emoții care se reactivează și care le mai reactivează din subconștientul colectiv, dar și din câmpul morfogenetic. Bun, să le scoată de oriunde ar fi ascunse, chiar dacă... Din încheieturi le scoate, din plămâni le scoate, din tâmpla stângă le scoate, din inimă partea stângă le scoate, din rinichiul stâng le scoate și din zona genitală scoate vinovăție, rușine, umilință, rigiditate și ignorare. Dacă mai are ceva de scos, că toți suntem la capitolul ăsta, să scoată tot. Ei scoate din amărăciunea, dorul, lipsa, nevoia din fiere. Ei scoate oboseala iar din pancreas. Îi scoate neliniștea din vezica urinară și din splină. Îi scoate disprețul, resentimentele și absența din ficat, din inimă, din umeri și din oasele astea de deasupra palmei, de la podul palmei. Da, nu mi-aduc aminte. Aș zice tendoane, dar nu cred că se numesc așa. Ce lapsus. Degetele astea au o denumire, da. Metacarpiene? Așa, carpiene și metacarpiene, da. Da. Până la getur, în sfârșit. Din oase îi scoate, din oasele mâinii, da? Și mai scoate din de aici, de deasupra tâmplei, îi scoate programul de trebuie, programul de nu vreau, programul de nu pot, programul de nu știu. Să evit să mai folosești expresiile astea, Roxana. O să încerc să mă controlez. Îi scoate programul de încerc din gât, din ochi, din limbă și din... Așa bine face, bravo. Așa, asta tocmai vreau să-i zic. Te străduiești, nu încerci. Așa.
Și negațiile și blocajele toate pe neputință și pe ce ai mai zis. Negarea, tristețea și abstinența îi le scoate din inimă, îi le scoate din gât, din frunte, din ceafă și de la mijlocul coloanei vertebrale. Apăsarea, mijlocul coloanei vertebrale, șoldurile, coapsele, tălpile, rigiditatea piciorul drept și conflictul de separare din vagin și din sâni. Dacă mai are tristețe și plictiseală, se scoată de oriunde ar fi. I-a scos tristețea, dar plictiseala nu eu văd. Nu, era urmarea asta la celorlalte, probabil. Bun. Vinovăția față de frate. Deci au scos tot, da? Nu-i mai percep. Nu că nu-i mai percep. Nu mai scoate. Mai are, dar nu-i mai scoate. Ar dori să promoveze la muncă și a și aplicat pentru asta, dar nu s-a întâmplat. Da. De ce? Nu e momentul sau nu e locul acolo? Trebuie să mai indecizia. Indecizia a întrerupt corect rezolvarea acestei faptul că ea nu știe exact. E, cum să spun, e ca și când la ea planurile s-au oprit aici. Adică ceva de genul, mi-am terminat serviciu, am venit acasă, de fapt, cum să spun, mi-am terminat serviciu sau am luat o pauză, un concediu, poftim, de la serviciu, am venit acasă, de eu nu știu ce vreau să fac în timpul ăsta. Știu că trebuie să mă întorc acolo, dar parcă aș mai sta, dar parcă m-aș duce, dar parcă... Și chestia asta îi ține locul acolo în stand-by, că în mod normal ea are compatibilitate de 96% cu jobul respectiv. Și ce ar trebui să facă? Să se gândească mai des acolo că i-ar plăcea, că ar fi bine să facă? Să se hotărască. Și să se decidă? Să se hotărască că îl vrea și că ea îi spune spiritul ei. Să facă demersuri ca să poată să-l primească. Și în emoțional, și în mental, și în toate cele. Să-și imagineze că e acolo, că face, că drege. Să spună cu hotărâre, e al meu și îl primesc. Să-l primesc cu plăcere și sunt pregătită și sunt... Bun. De multe ori seara, aude, după ce se culcă, aude un urechi, un pocnit înfundat. Fluctuație frecvențială și vibrațională, datorate centrelor superiori. Adică oscilează vibrație, frecvențele, înțeleg, da? Când e așa, când e așa, când e prea sus, când e prea jos sau cum? Nu, e mai mult, fluctuează în astea sus. Pe cele mai înalte. Și nu e bine să le regleze? Nu chiar cele mai înalte, dar destul de înalte pentru ea. Pentru ea, da. Dar lucrul ăsta îi creează disconfort în fizic. Ce ar trebui să facă? De obicei trecerea de la o frecvență la alta, de la o vibrație la alta, mai ales în astea ridicate, spiritul meu traduce și mi explică că creează disconfort pentru fizic, creează durere pentru fizic. Da. N-ar trebui să facă, ar trebui să mediteze de jos în sus, ar trebui să-și pregătească corpul pentru așa ceva. Dar oricum și dacă și-ar pregăti corpul pentru așa ceva, disconfortul la început tot îl simți până când îți acomodezi celulele și ADN-ul și mușchii și fizicul per total la frecvențele respective. Adică disconfort tot ar simți. Bun. Compatibilitatea cu România și compatibilitatea cu țara unde lucrează, în Mallorca? 56 în România. Cealaltă are compatibilitate de 97. Wow. Mamă,
Am rămas și eu, fără cuvinte. Exact ce-i trebuie în momentul ăsta. Da, chiar mă întrebam de ce să renunțe la așa un job și la așa o locație și la așa o ocazie plăcută, frumoasă, dar avea ea starea respectivă. Dar ei îi place chestia asta. Doar că ea, exact asta spune spiritul ei, dacă ar fi să luăm pe chestii mai nebenefice pentru ea, mai care se poticnește singură. Și de ce? Are momente când nu neapărat că nu face alegeri, nu-și creează ținte, spune spiritul ei. Sau și dacă își creează ținte, nu prea și le creează pe termen lung. Nu e vorba că n-are curaj, e vorba că este foarte ok că ea stă foarte mult oarecum în prezent. Oarecum. Zice, hai să nu ridicăm în slăvi atât. Nu e nici de ridicat în slăvi atât, dar spre deosebire de alții, ea stă foarte mult în prezent, pentru că îi place ce face acolo. Atmosfera, locul o încarcă energetic, este foarte benefică, dar greșeala ei este că nu-și pune, inclusiv la parteneri. Inclusiv la parteneri are respingere, are autorespingere de partener, pentru partener, le găsește numai defecte, le găsește numai piedici, le găsește numai blocaje, le găsește încă în subconștientul ei, asemuiește relaționalul cu paternul. Și ceva de genul îi ține pe toți la distanță, ca ea să nu cumva să sufere, să nu cumva să pățească ce a pățit mama ei, se identifică puțin cu mama ei, se identifică puțin cu durerea mamei ei. Și are și program de loialitate față de mama ei și față de femeile din transgeneraționalul ei. Și nu zice, nu el scoate, pentru că trebuie să-l conștientizeze întâi. Trebuie să se delimiteze atât de patern cât și de matern. Acceptă tot ce a fost, Roxana, dă drumul, eliberează-i și te eliberezi. Și apropo de eliberare, am terminat punctele, hai să o deconectăm și de conștiințe colective, dacă mai are. Are. Așa, de astrale inferioare, entități și câmpurile lor, de gregoare, tot ce mai are să deconecteze acum pentru totdeauna, să-și recupereze. Să șteargă urmele de acolo, să nu mai fie trasă. Da. Și să vedem linia de potențial, să-și o curețe și să-și pună acolo tot. N-are, niciuna creată. Păi de asta, că n-a lucrat, exact ce ai zis adineauri. A stat, e bine că a stat în interiorul ei, dar nici nu și-a creat nimic. Hai să-și creeze, să o lumineze un pic și să o creeze. Să-și creeze ceva acolo. Puneți acum, Gabriela, în primul rând sănătate, perfectă, totală și permanentă, zici. Că asta e importantă, da? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, absolută. După aia, relațional, să fii în relații bune cu corpul tău, cu părțile tale energetice, cu toate celulele tale și cu tot mediul înconjurător și universul. Apoi, de pildă, să-ți atragi jobul cel mai potrivit pentru tine și persoanele cele mai potrivite cu care să-ți petreci viața, să experimentezi în continuare. Da. Ce am vrut să zic? Să promovezi, da? Să promovezi. Pune accent pe asta. Să promovezi în funcția de director, spui clar cuvântul ce-ți dorești și lași spiritul să le așeze așa cum e mai bine pentru tine, atât din punct de vedere al timpului, cât și al situațiilor potrivite pentru binele tău suprem din toate punctele de vedere. Așa. Ce-ți mai pui acolo, ce-ți mai vrei tu, da? Da. Așa. Hai să vedem dacă are cordoane, cu cine mai are cordoane, să șteargă și cu fratele și cu... Da, are cordoane și cu transgeneraționalul și cu familia, da.
Nu le percep, adică se vede că s-a lucrat pe așa ceva, se vede că s-a transmis informația, iar chestia asta o face involuntar, spune spiritul ei. E ca și când e intrat în reflex. Trebuie să mai lucreze puțin acum, îi spune, la neiertarea tatălui. Să scoată neiertarea, dacă are ca program, în emisfere, în câmpul mental, în câmpul emoțional, după aia să-și echilibreze emisferele cerebrale, dreapta cu stânga, Maria. Face chestia asta, nu-i scoate programul. Nu-l are sau? Îl are programul, da, este implementat pe lângă chakra corană, de jur împrejurul chakrei corane. Dar nu îl scoate pentru că nu l-a conștientizat în totalitate, știe de el, nu l-a conștientizat în totalitate, dar trebuie să fie pregătită. Să lucreze cu hotărâre pe el, da? Asta înseamnă pregătită. Inclusiv energia masculină cu energia feminină recalibrează. Așa. Și dă-i comandă și centrii energetici să și regleze, că o ajută și asta foarte mult să-i regleze mai repede după formă, culoare, mărime, viteză de rotație, să funcționeze la întreaga capacitate, în ritmul în care corpul ei este pregătit, desigur, să lucreze și din ce în ce mai bine și mai mult, până la funcționarea perfectă, la întreaga capacitate și centrii energetici toți. Să curețe apoi și câmpurile, cordoanele cu toți, dacă mai are ceva de curățat, poți să le transmiți, Roxana, să destructurezi tot ceea ce ai creat greșit la adresa lor din toate timpurile și spațiile, cu gândul, cu vorba și cu fapta. Dacă au mai rămas ceva umbre în câmpul lor create de către tine, din orice timp și spațiu, dizolve acum cu iubirea ta supremă, cu înțelepciunea ta, cu voința și intenția totală a ta, cu toată iubirea. Destructurezi și curezi toate aceste cordoane ale tuturor, astfel încât să fiți liberi și unii și alții să colaborați într-o nouă energie cât mai înaltă. Și acum poți să tai cordoanele cu cine vrei tu, și cu transgeneraționalul și cu cei din viață. Da. Acum vreau să extindem energia pe câmpuri, Amalia, ca să vedem dacă mai a rămas vreo amprentă ceva în câmpurile ei, a melancoliei, a trecutului, a stărilor ei, că vreau să elimine tot ceea ce într-adevăr era influențată, era destul de tristă. Nu-i mai percep chestia asta, dar în schimb îi se recomandă foarte multă odihnă în perioada asta. Are nevoie de odihnă, adică îi se acceptă nepăsarea perioada asta, doar că trebuie să se odihnească. Într-un stand-by, așa, total, cred că are nevoie să... Da, mi arată ceva de genul cu floricele la televizor dormind. Floricele la televizor dormind. Este foarte benefic lucrul ăsta. Și să nu te învinovățești, să nu te screzi vreo alt gând când stai așa, Roxana, pentru că avem nevoie și de astfel de stări. Oricât de importante ar fi treburile de lângă noi, oricât de sus ne-am situat la un moment dat vibrațional, avem nevoie să mai stăm în nepăsare și să facem lucruri mici care ne aduc fericire, bucurie și relaxare. Înțelegi ce zic, da? Ia spune, tu ce percepi, Roxana? Cum te simți? Ești relaxată? Ai vreo... Bine, ușoară și... Da. Când ați vorbit de curățare, acum vreo câteva momente de curățarea înainte de cordoane,
Și de când curățarea mi-a câmp. apărut așa Da. o imagine rapidă de un crucifix, dar în detaliu, așa, sculptat de lemn cu Iisus în toate detaliile lui și am zis, nu vreau, nu-mi trebuie, pleacă. Încercări sau A apărut de 2 ori Vreo amintire a și trecutului, a dispărut după aceea. Bun. Anulezi de crezi, da? Refuzi să primești. Nu zici nu vreau, nu veni, nu așa. Zici refuz, anulez, destructurez. În câmpul meu eu comand, eu sunt liberă, eu sunt stăpână și eu decid ceea ce se întâmplă în viața mea și în corpul meu. Hai să-ți chemi spiritul să vedem dacă îl percepi, Roxana. Cheamă-ți spiritul, spune să te atingă pe corp, să se facă simțit. Așa ca o ușoară bătaie pe cap. Te-a pupat pe frunte. Ce frumos! Vai, ai un spirit minunat, înțelept, ca și tine, ca și sufletul tău, de altfel. Da. Bine, hai să vedem dacă are conexiunea cu pământul. Are și cu sursa. Bun, mai dăm comandă să se întărească aceste conexiuni și îți imaginezi Roxana din centrul tălpilor, două fascicule de energie care cresc, se adâncesc în centrul pământului și îți întărește această lumină puternică. Simți puterea, încrederea și stabilitatea ta. Mulțumești pământului cu iubire și recunoștință. Te întorci și îți umpli corpul de toate această frecvență, toate celulele tale și câmpurile tale, până în creștetul capului și rogi spiritul să te conecteze cu energia pură a sursei și conștiinței universale. Să-ți mai amintești odată de matricea ta originală cu toate calitățile, valorile tale, să le activezi, să te întorci în interiorul tău, să-ți activezi memoriile și puterea inimii, să accepti și să integrezi, da, mai dai odată comandă, energia masculină cu energia feminină și să se integreze cele 3 părți, suflet, spirit, mintea fizică. Este integrată. Bun, hai să curățăm și casa atunci, să vedem dacă a apărut ceva. Are o casă foarte curată. Da. Inclusiv în partea cealaltă locul ei e curat. Tu ai făcut doar o sesiune cu noi, Roxana, da? Doar o singură sesiune de hipnoză ai făcut. De hipnoză? Da. Da? Da. În rest ai lucrat radiestezic. Adică mai mult n-ai lucrat, că zici că n-ai avut timp. Am lucrat, dar nu cât aș fi vrut de mult. Nu te învinovăți, o să lucrezi în ritmul în care e normal, stai liniștită că o să reușești. Bun. Casa e curățată, zici? Hai să vedem și robinetul abundenței, dacă are recomandări, că ea nu prea e mulțumită. Să se odihnească. De-aia nu e mulțumită. Să se odihnească și după aceea să-și formeze idei. Și nu doar idei, spune. E ceva de genul îmi arată mai mult. Să-și stabilească obiective, îmi spune mai explicat. Și să elimini pe cât poți gândurile negative care îți vin, dacă îți vin, destructive, necreatoare. Să le integreze, spune. Să le integreze, să le accepte și să le transforme sau cum? Corect. Apropo de gânduri, mi-a trecut o informație astăzi prin față, Amalia, cum că Iahve, văzând că pierde din ce în ce mai mult energia sufletelor, a creat un mecanism prin care să colecteze energia gândurilor pe frecvențele care îi plac lui. E un mecanism, l-a pus la punct deja și încă nu i-a dat rezultate, dar urmează să folosească. Ce percepi despre această informație?
Dar e recreat. A fost cândva creat? Da, a fost creat de foarte mult timp și la un moment dat a fost implozat, a făcut implozie și acum l-a recreat din nou, dar nu, momentan nu e... Nu-i funcționează, nu poate. Nu e... Nu că nu-i funcționează, încă e în teste. Așa. Exact. Dar peste un an o să funcționeze, zice. Deci ce recomandări? Crede. N-aș crede. Cum să lucrăm, cum să gândim, cum să acționăm. Asta aici am vrut să ajung, ca să nu îi mai dăm ocazia să ne stoarcă de energie. Centrare și încredere, pentru că el oricum acționează, ia și din gânduri, și energia care se duce în subconștientul colectiv, adică are și din egregoare și anumite energii. Nu e atât de firav și de amărât cum am crede noi, spune spiritul meu. Nu e, dar și a măsuri din timp. Nu e, că încă e lume, câtă frunză și iarbă e lumea care îl adulează, sigur că da. Dar el, da. Și acum de curând s-a întâmplat asta, așa? Nu e de curând. Sunt minim 15 ani de când se face proba din nou la ăsta la alt. Într-un alt ciclu din viața noastră a fost folosit sau mult mai de mult? Sau mai aproape? Zici că a mai fost folosit? S-a făcut teste cu el, spune spiritul meu, dar la capacitatea la care credem noi că ar fi fost funcțională, nu i-a reușit chestia aia. Și acum încearcă o dată. Ce pare. Acela a fost implozat și a încercat să-l facă mai modern. Dar cine l-a implozat, el sau oamenii? Conștiința. Conștiința oamenilor? Sau corect, conștiința sursei? Conștiința oamenilor. Conștiința colectivă, sursei, supremă. conștiința supremă, care suntem noi, oamenii. Așa e, corect. Cei cu suflet. N-a mai crescut, Amalia, procentul persoanelor, oamenilor cu suflet pe Terra, zici? 20%. Mi se pare prea puțin. Nu știu de ce am senzația că e mai mult, de asta te întrebam. Nu e mai multă. Poate vreau în mod normal, mi-l asemuiește puțin cu numărul acela de care se tot vorbește, 144.000. Da. Dar dacă te uiți așa pe viitor, peste 20-50 de ani, ar putea crește persoane cu suflet? Improbabil. Bun. Bine. Nu se dorește să se facă lucrul acesta, tocmai de aceea ori prin rotație, ori se păstrează ciclurile cu aceeași, pentru că dacă s-ar înmulți conștiința, n-ar mai fi Matrix-ul cum îl știm acum. Și entitățile nu sunt atât de proaste încât să accepte lucrul ăsta. Și nu avem noi puterea să evoluăm așa mai repede? Ba da, am avea puterea noi ăștia 20% care suntem aici, dacă am fi toți uniți pe o idee și dacă toți am acționat concomitent și în același timp, da, am putea să facem foarte multe. Dar se vehiculează proasta idee că suntem individuali, iar lucrul ăsta creează separare și, cum îi spune, distanțare între noi și lucrul ăsta este foarte benefic pentru Matrix, pentru matrice, pentru regresivi, pentru oamenii Matrixului, pentru absolut tot. Dar noi născuți, care vor apărea de acum încolo, nu vin cu suflet, nu sunt și din ăștia care au suflet ca să ne înmulțim, mă gândesc. La ce te referi, spune spiritul meu, când zici să ne înmulțim? Te referi la procentul de 20%? Să se înmulțească procentul de 2% cu copii care vin cu suflet de acum încolo, asta zicea. Nu se va mulți. Procentul acesta este stabil de cicluri întregi de existență. Wow, adică mor unii, se nasc alții și rămâne echilibru ăla. Corect. Ne confundăm foarte mult, ne induce în eroare, de fapt asta se și intenționează de către
de către regresiv și nu numai, inclusiv de către ierarhiile regresive, ne induce falsa impresie că toți oamenii care vedem au suflet. Dar asta este o aberație. Există oameni și animație. Pentru un uman poate să existe 1000 de oameni care n-au suflet, sunt doar animație. Și mai mult. Dar spune, hai să dăm 1000. Da. Asta este. Ce-ți dorești cu adevărat? Te întreabă spiritul meu. Crede-mă că nu mai știu. Nu mai știu ce să-mi doresc cu adevărat. Stau și eu așa ca Roxana. Stau în mine și cu asta basta. Bine, că e bine. E necesar să ne creăm realitatea viitoare ca să nu ne creeze alții, cum spun mereu. Și să ne dorim ceva, nu? La ce te referi tu când ai întrebat ce-ți dorești cu adevărat? Da, n-am întrebat eu. A întrebat spiritul meu pentru că te percepe confuză și lucrul ăsta nu e de dorit pentru situația ta în care ai ochii respectivi în spate. Știe ai cui sunt ochii? Care mă fixează? Da, sunt diferite entități, inclusiv demoni sunt printre ei. Și nu numai. Bun. Atunci îmi doresc să ridic frecvența, să fiu în echilibru, să fiu puternică și luminoasă, ca să nu se poată apropia de mine. E bine? E răspunsul bun sau mai trebuie ceva? Râde. A râs. Păi, vreo idee ceva? Nu. Nu, mă lasă singură? Ești singură doar dacă tu crezi că ești singură, spune spiritul meu. Mă refeream la răspunsul ăsta, să mă ajute să-mi completez. Da, în cazul ăsta, da, spune că nu intră în polemici cu tine, chiar te lasă singură. Nu în polemici, vreau chiar să-mi sugereze ceva, ce să fac. Ca să dispară ochii și să... Nu vor dispărea ochii, spune, asta e o aberație și chiar vrea să se înțeleagă chestia asta, că majoritatea au senzația că cu cât s-au ridicat frecvențial, vibrațional, cu cât și-au activat lumina corpului și strălucește așa mai ceva ca un far din ăla mi-arată pentru nave pe mare, cu atât ei sunt mai flower power și mai zburdalni și nimeni nu le face nimic. A spus total greșit. Cu cât ești mai luminos, cu cât ești mai curat, cu atât mai mult vei avea ochii ațintiți asupra ta și cu cât nu ai în vedere să-ți menții vibrația și lumina respectivă, în momentul în care ești atacat, adică ceva de genul o clipă de neatenție și ceva de genul mi-arată cu un pici în mare adânc, pentru că atacurile sunt mult mai bruște pentru ăștia ridicați. Așa este, ochii sunt mai mult, că atragem atenția. Corect. Ochii se îndreaptă către asta. Deci, concluzia, vibrația sus, încredere în noi, modestie, echilibrare, da? Ce să mai spunem? Stare de bine, iubire permanentă, cât se poate, acceptarea tot și toate și, sigur, lista poate continua. Ia spune-ne, Roxana, cum te simți și dacă mai ai întrebări. Mă simt bine, nu, momentan nu mai am întrebări. Bine, cu câteva idei clare în cap, încotro să mă îndrept după ce mă termin de odihnit. Așa. E, bine, bine. Da. Metabolizare câte zile? Și conștientizare. Da. 2 zile, conștientizarea o are pe 93%.
Așa, și 2 zile de metabolizare. Mhm. Bun. Mai ai ceva, Wow. zici? Mai ai ceva de întrebat, Roxana? Nu, sunt ok. Bine. Acceptul de publicare ne-l dai? Da, Mulțumim. Amalia, mai ai ceva de zis? I-am terminat. Ai terminat. Bun. Atunci, deconectați-vă de tot și toate. Închidem aici orice portal, ștergem, curățăm.